Mai departe, pentru Taur, cei care v-ați născut cu soarele în Taur, ascendent Taur sau dacă vă cade gradul 24 pe harta voastră natală în casa 5. Hai să modificăm și aici imediat. Invers trebuie să facem. Așa. Hai să vedem. Ok. Vorbim despre luna se află în casa voastră a 5-a. O vedem aici, da? Deci aici la voi se activează, să spunem așa, zona sau axa creativității și a obiectivelor înalte. Casa 5 este casa guvernată de soare, este casa leului, din punct de vedere al fiecare planetă știm că guvernează o casă și aici are de văzut foarte mult cu ego-ul. Atenție, soarele se simte foarte bine în casa 5 pentru că este casa lui. Casa 5 are legătură cu creativitatea, cu strălucirea, cu spontaneitatea, cu copiii, cu iubirea, inclusiv copilul interior, nu neapărat doar copiii, dacă nu aveți copii, vorbim despre copilul interior. Iubirea este casa iubirii, este casa hobby-urilor și a distracției, să zicem așa. Așadar, dragi tauri, aici ca și cum vi se spune să nu vă mai ascunde sentimentele într-un fel sau altul față de ceilalți. Pentru că aici vorbim despre luna în casa a 5-a nu este spontană sau ascunde anumite emoții față de ceilalți. E ca și cum e un moment foarte bun ca să intri în contact cu aceste emoții ca să poți să descoperi cine ești tu de fapt, cu adevărat. Să înveți să te accepti, pentru că este o casă a strălucirii, învață să te accepti. Pentru că aici e prea multă seriozitate. Fecioara în casa 5 este foarte... Energia fecioarei nu este o energie spontană, nici de cum am spus, este o energie de control, da, se controlează, este foarte critică, este foarte obsedată sau are anumite păreri foarte obsesive, da, este exigentă și caută cumva, da, e ca și cum în zona iubirii cauți iubirea perfectă, nu există. Așadar, în primul și în primul rând trebuie să te descoperi pe tine. În al doilea rând trebuie să te eliberezi de aceste exigențe sau auto-exigențe, da? Dacă ești exigent cu tine, cu copiii tăi, cu persoana iubită, de ce nu, da? Um, cu persoanele care și-ar dori să aibă o relație cu tine, ca și cum tu alegi persoane în funcție de anumite criterii pe care tu trebuie să le bifezi. Și aici vorbim despre vorbim de zona iubirii, cum să fie atât de strict în care să zice, ok, dacă nu mi împlinește asta, asta, nu bifez asta, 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 nu ai ce să caute în viața mea, nu vreau să cunosc pe nimeni. Fii foarte, foarte atent la acest aspect al vieții tale, în momentul în care vorbim despre iubire, da? E ca și cum nu căuta perfecțiunea, pentru că nu există și nici măcar nu e bună, după cum zic eu mereu, da? E plictisitoare. Dă-ți voie să te distrezi mai mult, este o casă a distracției. Mm? Dă-ți voie să fii spontan. Nu mai lăsa această energie a fecioarei să te mențină atât de serios, atât de mental. Gândești până și iubirea. Gândești fiecare pas pe care îl faci. Dacă îmi place barul sau pubul respectiv, mă duc, dacă nu, nu. Nu vorbim despre asta, e ca și cum, tu trebuie să te eliberezi de aceste concepte de trebuie să fie într-un fel anume ca mie să îmi placă. Da, ok, mai departe. Da, că am aici multe scrise despre, pentru voi, pardon. Uh, Arată-te așa cum ești, nu cum îți spune ego-ul tău că trebuie să fii. Atenție, este casa ego-ului, după cum am spus. Ego-ul în fecioară, ego-ul în această casă, care este îmbibat cu energia fecioarei, este un ego foarte
maniatic, da. Găsește nod în papură la orice. Toată ziua, taca, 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 taca. Nu trece cu vederea nimic. E foarte exigent. Vrea ca totul să iasă ca la carte. Putem să vorbim de un soi de personalitate într-un fel sau altul, obsesiv-compulsivă, controlatoare și maniatică. Atenție! E momentul să vă dezbărați de năravurile astea, da? Deci aici vorba despre, ok, renunță odată pentru totdeauna la toate aceste lucruri despre care am vorbit. Ai 6 luni la dispoziție să faci acest lucru. Pentru că fecioara sau energia fecioarei nu te lasă să fii, într-un fel sau altul, spontan, să te bucuri de această viață. Nu te lasă să-ți vindeci copilul interior, de exemplu. Dacă luna în fecioară reprezintă o persoană foarte utilă. Uite așa, sunt utilă peste tot și cu partenerul de viață, mă duc îi spăl vasele dacă are nevoie. Dar nu-i spun că iubesc, nu le iau în brațe, nu-l bibilesc, nu-l... Deci aici este diferența, da? Trebuie să înțelegem un pic că nu sunt energii care ne fac bine. Asta este ceea ce această eclipsă vrea să spune în evidență. Nu mi-am inventat eu nimic din ceea ce spun acum. Așadar, mai departe. Dă-ți voie să fii imperfect. Foarte tare această frază, îmi place. Am scris-o aici și luna în fecioară nu face absolut nimic dacă nu este perfect. Nu fac o declarație de dragoste dacă nu îmi ies cuvintele ca la carte. Nu scriu un bilețel sau nu știu, nu sun persoana respectivă dacă nu sunt total convins că e perfectă pentru mine. Da? Dă-ți voie să fii imperfect. Tu doar fă lucruri în următoarele 6 luni de zile care să te ajute să te eliberezi de această manie de corectitudine. Soarele din Pești, da, se află în casa ta a 11-a și te invită să-ți îndrepți atenția către grupurile de persoane din care faci parte, formal sau informal. Nu contează că vorbim despre grupuri de prieteni, nu contează dacă vorbim despre grupuri de, nu știu, persoane care gândesc la fel ca tine. Atenție, dacă ai alți maniatici care gândesc la fel ca tine, nu e vorba de a renunța la ei, e vorba de a conștientiza dacă împărțiți, să spunem așa, a observa care este interacțiunea dintre voi și în ce procentaj, să zicem, vă satisfaceți nevoile. Hai să dăm un exemplu ca să ne înțelegem. Ai un grup de prieteni care gândesc la fel ca tine. Sunt la fel de maniatici, de critici, de... nu știu, habar n-am. Însă, când vorbim despre casa a 11-a, cu energia peștilor, aici vorbim despre persoane, despre faptul că ești îndemnat într-un fel sau altul să observi că grupurile tale de prieteni poate au o altă viziune diferită de a ta și tu poate ești în contra acestor viziuni sau acestei viziuni. Dacă au același mod de a gândi ca și tine, încearcă să fii realist, pentru că asta ne arată Saturn cu Soarele, fii realist și vezi dacă nu cumva stai cu acele persoane, hai să zicem așa, nu știu, de pomană într-un fel sau altul, da? Te sacrifici timpul, nu faci, nu înveți mare lucru de la acele persoane. Pentru că aici ideea este că tu trebuie să te îndrepți către această zonă a 11 în care să-ți dai voie să cunoști persoane noi, persoane nu neapărat spirituale, ci persoane care să îți aducă o nouă viziune de viață.
Este momentul să începi să te compromiți într-un fel sau altul, să te responsabilizezi, că dacă, de exemplu, tu, în zona iubirii, nu ai un partener de viață sau relația ta nu funcționează cum trebuie pentru că tu ești prea maniatic și nu faci, nu spui o declarație de dragoste partenerului de viață doar pentru că nu e perfectă în capul tău. Aici vorbim despre, și nu ești spontan în niciun fel, aici vorbim despre momentul să cunoști persoane care știu cum să îți implementeze într-un fel sau altul sau să te învețe cum să fii mai spontan. În casa cincea este, hai să numim așa, un fel de uh, ego-ul nostru sau, da, ego-ul să-l numim așa, vrea să fie doar el cel văzut, să-i se recunoască doar lui toate calitățile. Și tu dacă crezi despre tine că, doamne, dar eu sunt o persoană serioasă, eu sunt o persoană, nu știu, uite, așa, realistă, sunt o persoană care dă foarte multă încredere, de ce, da, domne, nu am eu un partener de viață? Mm? Pune lumină puțin așa pe întrebarea asta, de ce nu ai pe nimeni sau de ce nu e ok relația ta dacă tu ești, pentru că ești doar serios, nu ești spontan și trebuie să înveți. Îndreaptă-te către a observa consecințele acestui comportament din punct de vedere al iubirii, ca să poți să renunți la acel comportament și să înveți. Cunoscând persoane noi, cunoscând persoane extrovertite, persoane care știu să culeagă într-un fel sau altul sau au un bagaj de informații, persoane empatice, persoane care îți pot trezi în tine acea iubire sau a trezi ideea de iubire necondiționată, pentru că zona pești poate însemna iubire necondiționată. Uite, vezi, acum sunt inspirată. Este momentul să te inspiri de la alții, îmi vine să spun. Nu trebuie să iubești necondiționat. Nimeni nu poate să iubească necondiționat, însă vorbim despre faptul că trebuie să înveți să introduci în viața ta, în următoarele 6 luni, persoane noi cu care tu să te compromiți, în care tu să participi, să depui eforturi alături de acele persoane pentru că te vor ajuta ca tu să devii o nouă persoană. Da? E ca și cum ai nevoie de o readaptare în viața ta din punct de vedere al acelor manii de seriozitate despre care eu vorbeam, da? Și de perfecțiune, vorbim de foarte multă perfecțiune aici. E ca și cum se spune că în următoarele 6 luni de zile să-ți dai voie să privești viața cu alți ochi, da? Să cunoști persoane noi, să faci un mic pas către lumea spirituală, de ce nu, sau dezvoltare personală, tot ce te poate ajuta să crești din punct de vedere al acelei seriozități care te caracterizează. Fă un mic pas către lumea spirituală chiar dacă acum nu o înțelegi și nici nu crezi în fantezii, iluzii. Poate că tu nu crezi, ești doar foarte concret, ești doar foarte realist. Ei bine, îndreaptă-te un pic către lumea neînțeleasă, care nu are nicio explicație. Și vei putea vedea în următoarele 6 luni, dacă faci eforturi, pentru că aici vorba despre eforturi. Saturn vine cu eforturi, nu vine pe degeaba, să-ți spună că trebuie să muncești această zonă alături de ceilalți ca să poți să crești. Nu uita că este, hai zicem așa, momentul să treci la o altă etapă, da? Ceva trebuie să moară, într-un fel sau altul, seriozitatea asta și critica și perfecțiunea trebuie să moară, să devii mai cald, mai empatic, mai iubitor, mai deschis din punct de vedere emoțional, pentru că ești pe punctul să începi o nouă etapă, tu și fiecare dintre noi. Acum, acest
hai să numim așa unde este. Acest domn Uranus, că îl vedem aici, da, este în casa ta întâi, care face acest sextil cu Soarele și cu Saturn și face acest trigon cu Luna. Această energie, după cum am zis în introducere, este o energie fluidă, însă tu de 6 ani de zile, Uranus tot încearcă să te schimbe, să-ți schimbe năravurile, să-ți schimbe, să treci la o nouă etapă. Ai rămas cumva, hai să zicem așa, dacă te simți încă blocat, că nu poți să fii tu, în ce înseamnă tu însuți ca energie pozitivă de Taur, da? Ce înseamnă energie pozitivă de Taur? Abundență, în primul și în primul rând. Abundență interioară, da? Dacă eu nu cred în mine, că în mine zace o grămadă de resurse și nu fac schimbări cu Uranus, și n-am vrut să fac până acum, și mai am la dispoziție încă aproape un an în care Uranus te va părăsi într-un an de zile. Dar mai ai timp la dispoziție să te folosești de energia lui Uranus, care tot îți spune schimbă-te, taurule, fă ceva cu tot ce zace în tine, pentru că tu ai tot în tine, da? Introdu lucruri noi care să te facă din ce în ce mai, nu știu dacă cuvântul abundent este neapărat potrivit. Însă tu știi ce-ți cere și ce ți-a cerut. În ultimii 6 ani cred că ai simțit foarte multă presiune pe persoana ta, ca și cum, bă, toată lumea îmi zice că am bube în cap, domne, toată lumea îmi zice că am aia și eu nu reușesc să le văd. E momentul să începi să le vezi. Folosește mici lucruri care să te scoată din zona cunoscută, în care tu, eu sunt așa și nu am nevoie să mă schimb, fă anumite schimbări pentru că vei reuși să-ți transformi acest arici emoțional care te reprezintă în momentul de față, să te vindeci odată, pentru că poate de mic ți s-a spus că trebuie să fii serios, că iubirea o prostie, habar n-am, fiecare avem poveștile noastre cu luna, da? Dar nu are importanță, important este că acum trebuie să conștientizăm consecințele pentru Taur se văd în zona iubirii. Toate Saturn îți va pune în față realitatea și îți va spune tu ești singurul responsabil pentru ceea ce trăiești din punct de vedere al creativității sau al, de ce nu, al iubirii. Copiii, poate au o relație, nu știu, complicată cu copiii pentru că ești prea critic, prea strict, prea... Observă-te, e momentul să începi să te observi și să faci lucrurile altfel, să te vindeci de această manie. Nu pot să zic altceva. Da. Axa casei 5-11 are de văzut cu socializarea. Deci îndreaptă-te către a fi mai sociabil. Nu are legătură cu singurătatea. Aici, în general, în casa 5 stăm singuri și creăm. Creăm, ce știu eu. Uite, unii dintre voi poate că vă gândiți să faceți inclusiv un copil. Sau aveți o frică teribilă să faceți copii. Poate fi și asta. Dar aici vorbim despre axa socializării în cazul vostru, da? Nu sta singur. Nu mai sta singur. Începe să socializezi mai mult, să te distrezi mai mult, după cum am zis. Iar aici a scris o chestie care cred că e foarte interesantă, acum văd. Ego-ul tău te poate face să crezi că ești singurul sau singura persoană care face lucrurile bine, iar acest lucru ți se va pune în evidență. Atenție! Nu trebuie să te uiți doar la ceea ce te interesează pe tine, ci să înveți să lucrezi în echipă. De-aia e momentul să-ți îndrepți privirea către zona de echipă, să zicem.
Așadar, ai 6 luni la dispoziție să lași deoparte gândirea critică și maniatică și să-ți asumi responsabilitatea de a deveni mai sociabil, comunicativ, spontan, creativ și visător. De ce nu? Da. Cam asta este ideea. Dar ai ajutor din partea acestei planete, Uranus, pe care o cunoști foarte bine. E la tine acasă de mult timp. Așadar, dragii mei, cam astea sunt interpretările. Singurul lucru pe care mai am aici este, v-am anunțat de la început că am un set de întrebări. Luați foicică și pix și scrieți-le, pentru că trebuie să răspundeți. Știți răspunsurile deja. 7 întrebări avem. Prima întrebare este: ce obiceiuri nesănătoase trebuie să elimini din viața ta, da, din viața mea, și nu vreau sau nu pot în momentul de față, mă costă foarte mult să elimin acel obicei prost. Cum pot să am un stil de viață mai sănătos și ce ar trebui să fac pentru a reuși? Ce rutină, da, întrebarea 3, ce rutină nu îmi mai este de folos în această nouă etapă a vieții mele? Pentru că trebuie să renunțăm la anumite rutine, să nu uităm, da? Hai să vedem. Ajunge atâta hărți natale, mă mai vedeți și pe mine. Ce trebuie să vindec în viața mea? Sănătatea fizică, mentală, emoțională, toate trei, relația cu mine însumi, gânduri obsesive, relația cu familia, relația cu partenerul de viață. Ce voi face eu pentru a vindeca? Cum trec eu la acțiune? Sau ce acțiuni fac, într-un fel sau altul? Pentru că nu este suficient să-mi doresc să fac ceva dacă nu trec la acțiune, după cum am spus în acea configurație care este fluidă cu Uranus în Taur, da? Nu e suficient să stau degeaba și să știu că vreau să fac, trebuie să fac. E nevoie de efort și e nevoie de compromis. Întrebarea 5. Ce structuri rigide din mine trebuie să eliberez pentru că mă limitează, nu mă lasă să trec la un alt nivel, nu mă lasă să cresc, să evoluez? Ce compromis îmi asum de acum înainte pentru a avea o viață de calitate? Responsabilitatea, Saturn, da? Întrebarea 7. Ce fantezii sau vise ireale am în capul meu și eu nu conștientizez că sunt doar vise, doar fantezii? Ce poveste a construit mintea mea și nu este adevărată? Ce neg în realitatea mea? Ce spun că nu este adevărată în realitatea mea? Ce nu vreau să văd? Ce prefer să nu aud în jurul meu? Ce nu vreau să recunosc că nu e adevărat? După cum am zis, acea cauză și efect. Dacă în viața ta se întâmplă în momentul de față niște lucruri, sunt actele fiecăruia dintre noi, au consecințe, după cum am spus. Așadar, dragii mei, nu mai am altceva. Wow, am făcut aici o grămadă de ore, am vorbit. Vă doresc eclipsă ușoară și plăcută și spor la muncă, pentru că ne ajută să fim din ce în ce mai buni. Vă pup! Ne vedem data viitoare și aștept comentariile voastre sau dubiile, dacă le aveți. Ciao!